Eliza, ascultai din nou medalia de aur la campionatul european de tenis de masă. Ce reprezintă acest lucru pentru tine? E un mare sentiment, mă simt foarte, foarte bine. Ne doream foarte mult ca să ne apărăm locul 1. Au fost niște meciuri cu presiune mare, fiecare meci conta foarte mult pentru noi, dar am reușit să ne adunăm și să câștigăm într-un final. Care a fost cel mai dificil meci pentru voi? Pentru mine, personal, a fost meciul cu Polonia din semifinală, unde antrenor este și antrenorul meu, unde joc eu în Polonia. Și mă așteptam să... N-am, că ne știm de atâta vreme, de 4 ani sunt la ei, și mă așteptam să găsească o altă, nu știu, tactică de a mă învinge. Și pentru mine ăla a fost oarecum meciul cel mai dificil. Ce urmează pentru tine în această ultima parte a anului 2019? La echipa unde sunt eu, meciurile de Champions League și turneele de verificare pentru Tokyo. Iar din ianuarie vom încerca să ne calificăm cu echipa la Tokyo. Din 2010 încoace, pe plan european, aveți 6 medalii. Care este secretul? Probabil că fiind o echipă foarte omogenă, adică nu se ține cont de cine este numărul 1, numărul 2 sau ultimul om, suntem bune și oricând putem să schimbăm formația la meciuri. Ne dorim foarte mult să fim cele mai bune și eu zic că asta ne motivează și mai mult. Cât de aproape e Tokyo de voi după acest succes de la Nant? Acest loc 1 european ne dă aripi și speranțe că putem să luăm o medalie. Depinde foarte mult de tablou, de tragere, de forma în acea zi, dar eu zic că dacă jucăm ca și la Nant, orice este posibil.